Ne-am întâlnit acum în Peco cu tipul ăsta din Germania și am măcănit noi un pic în germană cu el atât cât ne-am înțeles. Atât am înțeles de el că e plecat de o lună și că și-a cumpărat un Royal de Enfield din ăsta nou-nouț. No, ia câtă-ne și la Vama Bucșu sau Buciu dintre Ungaria și Austria. Ce sătuleț frumos! Asta e fain în Austria, totul e îngrijit, totul arată impecabil, uitați-vă și voi cât de fain. Ți mai mare dragul să vii să treci pe aici. Avem deja 175 de kilometri făcuți și ne trezim că începe să picure, chiar să plouă, putem spune așa mai lejer, dar nu înțeleg din ce, că nu avem deasupra noastră nor de ploaie. Bună dimineața, lume faină! Aici Robert și Yasmina de la Lucifer Videographer Channel și oficial cam acum ne vedem prima oară pe anul 2024 pentru că e prima tură moto pe care o facem. Astăzi este 27 aprilie și plecăm spre Austria, undeva în zona Innsbruck, doar că până acolo să avem 2 zile, sunt aproape 1000 de kilometri de făcut. Pentru astăzi ne-am propus un task destul de serios, avem puțin peste 600 de kilometri de făcut, înseamnă aproximativ 10 ore de stat pe motor, dar vremea e bună, asta e cel mai important, de-aia am și plecat din timp, în sensul de astăzi este sâmbătă. În mod normal am vrut să plecăm duminică sau luni, dar săptămâna viitoare, deja undeva pe joi, vineri, se cam strică vremea peste tot și încercăm să fim spre casă. Pe scurt, să vă fac o mică introducere, un scurt monolog. O să fie o tură de aproximativ o săptămână. Punctul principal vrem să fie zona Innsbruck, să stăm la camping 2 nopți și să urcăm cu gondola sus pe munte. Ne dorim de mulți ani, dar nu am avut nici timp și nu știu, poate nici bani, costă undeva în jur de vreo 50 de euro, cred că de persoană să urci. Rămâne de văzut, până atunci avem de tras, cum zic, 2 zile. Prima zi puțin peste 600 de kilometri, a doua zi 400 și vreo 30 sau nu, 370, ceva de genul. Deci vreo 970 de kilometri, cred că. Și, da, suntem împachetați. Nu știu dacă se vede în cadru din spate, dar avem geanta asta faină, un dryback de 26 de litri. Numai ce am comandat-o de pe Motomus. Mulțumesc, băieți, a ajuns foarte repede, de pe o zi pe alta. Iar ce vedeți la mine în cap este noua cască pentru acest sezon și cred eu pentru următoarele câteva sezoane. Îmi place prea mult casca, să o schimb prea curând. Este o cască Nex XV3 primită ca sprijin sau sponsorizare de la Biker Fan Shop. Mulțumesc foarte mult, Albert, pentru tot sprijinul acordat. Iar partea bună e că când o să vedeți voi clipul, cred că o să mai rămână 2 zile sau 3 zile disponibile să puteți profita de extra reducerea de 10% pentru orice cască Nex comandată de pe Biker Fan Shop folosind codul LUCI10. Ideea e să nu facă parte din categoria Outlet, pentru că acolo sunt reduceri foarte mari deja. Eu zic să aruncați un ochi pe site și să vă uitați. Poate găsiți un model de cască care vă place. Noi momentan suntem la 80 de kilometri de Arad, undeva în Ungaria, numai ce am trecut de Orosháza. După cum puteți vedea, Transalpul este viu și bine. Probabil că unii dintre voi deja ați văzut toată povestea. Am avut niște probleme cu el, iar pentru cei interesați, ca să nu stric surpriza, am făcut un clip special. Am fost plecat la Baia Mare, la Ovimoto, căruia îi mulțumesc foarte mult pentru timpul acordat și pentru ajutor. Mulțumesc și lui Mihai că mi-a pus la dispoziție duba de la Mochi,
de la Maki, cum zicem noi, dar noi zicem Moki, că sună mai fain. Și Transalpul, da, este alive. Cum spuneam, link în descriere, găsiți toată povestea. Iar înainte vă ziceam de Casca Nex, o să dau la finalul zilei un feedback, pentru că deja o am în cap de aproximativ 2 ore și este super, super confortabilă. Astăzi o să stau cu ea în cap vreo 10 ore și având în vedere că am și camera, am intercom pe ea de la Sena, am Kozoroku, am pinlock-ul pe vizieră, am toate accesoriile posibile pe ea, are undeva la 2 kg și 100 de grame, nu mi se pare mult, dar totuși 2 kg în cap, o să vedem cum se simte la final de zi, pentru că o fi o zi foarte lungă. Am plecat la 7:30 din Arad și, cum zic, 10 ore pe drum, plus opririle pentru pauze de mâncare, alimentare și așa mai departe. O să se facă sigurat 12-13 ore lejer. Se deschide și drumul în fața noastră, dar nu gonim niciunde. Să mergem frumos cu 85-90 la oră, așa cum ne place nouă. Am foarte multe de zis în acest episod, dar nu-mi vin toate acum în minte. O să mai vorbim când ne oprim la pauza de masă și, cum spuneam, avem astăzi 10-12 ore la dispoziție. O să mai povestim pe drum. Salutare! Am oprit la Aldi. Da, să se prezinte și ea, că ea n-a apucat să zică nimic azi. Am povestit de dimineață, de v-am rupt capul în două. Are gura, știu. Suntem în Sente și după 120 de kilometri am oprit. Bun. Și o la bunătăți. Da, am luat o cola, deci am luat o văz pentru zilele viitoare, în astea plicuri, salam, supă, paste, niște roșii, cornuri. Da, că e astăzi sâmbătă, deci trebuie să ne organizăm. Mâine va fi închis pe Austria, adică nu o să găsim nimic. Da, în weekend e problemă la ei. Mâncăm, da, ne descurcăm. Azi, teoretic, o să stăm la cazare până la urmă, asta nu v-am zis de dimineață, pentru că avem mult de mers și ajung și noaptea. În zonă nu prea sunt deschise campingurile, se deschid după 1 mai, aia e miercuri, deci mai e până atunci. Bine. Hai să mâncăm ceva și să plecăm. Mai povestim când se mai face și peisaj mai fain, că aici prin Ungaria nu prea avem ce filma. Avem deja 175 de kilometri făcuți și ne trezim că începe să picure, chiar să plouă, putem spune așa mai lejer, dar nu înțeleg din ce, că nu avem deasupra noastră nor de ploaie, un fenomen așa mai ciudat. Dar măcar am prospătat aerul un pic. Și referitor la această tură moto, mai are ca și scop să mai testăm noul echipament de camping. O singură dată am ieșit cu el în noaptea de Revelion dintre ani, 2023-2024. Găsiți la mine pe canal clipul. Avem un cord nou, avem saci de dormit noi și alte mici accesorii, o pompă de umflat salteaua și vrem să ne pregătim sufletește și fizic pentru tura de Norvegia din iulie-august și de aia facem acum această ieșire. Deci astăzi se pare că tot așa o ținem. Ploaie cu soare cu dinți, cum s-ar zice. Avem 200 de kilometri făcuți și de câțiva kilometri venim efectiv în soare, dar în același timp ne plouă. E un fenomen foarte ciudat. În norul de ploaie, ăla pare a fi de acolo. Și deasupra noastră mai e nimic. Nu prea înțelegem din ce plouă. Noi, vai vorba, bine că n-avem praful saharian sau nisipul saharian. Suntem la 50 de kilometri de Székesfehérvár. Nici nu știu repede ce localitate e asta. Cred că Tolna. Drăguț podul ăsta metalic.
Seamănă cu ăla nostru din Arad. Întrece Mureș, un Aradul nou. Foarte frumos aici. S-a încălzit afară, avem 19 grade. Norii de ploaie aia dubioși ori plecat. Am oprit că suntem la jumătatea drumului, adică 300 de kilometri făcuți. O trebuie să alimentez, aproape 16 litri și ceva la 300 de kilometri. Am mai făcut niște mici ajustări aici la prinderea asta că îmi bălângănea. O trebuie să-mi dezinstalez de pe telefonul de pe care îmi pun GPS-ul, de pe care e Google Maps-ul, că Sena meu, Sena XCOM 3 Pro, are ceva apucături de DJ și îmi pune muzică fără să vreau eu. În 300 de km, cred că de 7 sau de 8 ori mi-a activat muzica. În momentul în care vrea să zică GPS-ul ceva, de fapt îmi activa muzica. Clar, ceva bug sau ceva, nu. Ideea e că mi-am șters tot ce am avut în playlist, că oricum eu nu ascult muzică pe drum. Și ne continuăm drumul, mai avem 316 km până sperăm la cazarea noastră, că încă nu e nimic rezervat. Nu știu unde mergem. Da, asta e vedem, numai probleme. Și am băut și o cafea în sfârșit. Nu uita să-mi cumperi o cafea dacă dorești. Da. Sau tonezi 1 euro, 2, cât vrei și ne luăm noi și cafea și hot dog și băgăm benzină și ne plătim campingul. Pentru Transalpul donați. Da. Mulțumim frumos, dragilor, că ne urmăriți și că ne susțineți, apreciem. Mai râdem, glumim, dar sunt chestii serioase. Da, sigur. Bine, hai să vă arăt repede un motorist și am închis, te continuăm drumul. Royal Enfield. Ne-am întâlnit acum în Peco cu tipul ăsta din Germania și am măcănit noi un pic în germană cu el atât cât ne-am înțeles. Atât am înțeles de el că e plecat de o lună și că și-a cumpărat un Royal Enfield din ăsta nou-nouț. M-a arătat că are cauciucul încă original pe spate la 20 și ceva de mii de kilometri, zicea că a făcut deja cu el. Foarte tare. Și l-am salutat pe drum când a trecut prin Peco și s-a întors la noi. Efectiv, a făcut sensul girator, a venit, a intrat în Peco și a venit să ne salute. Și acum uite că mergem un pic împreună cu el pe drum. Foarte tare omul. Ai, ce fain e jucăria. Ei, nu știu câți cai are un Royal Enfield ăsta, cred că 27-28 de cai, ceva de genul. Au zis că face treabă pentru o persoană cu bagaje, mers lejer așa pe drumuri din astea secundare, cum mergem și noi. Foarte tare omul. Avem aproape 400 de kilometri făcuți deja pe ziua de astăzi. Ar trebui să mai facem o pauză, să mai mâncăm o ciocolătuță, ceva și să bem o gură de apă de suc. Să ne refugiem aici un pic, uite, pe drumul ăsta mic. Ne tragem aici la umbră. Uite, aici e perfect. Da, ne-am oprit, ne-am hidratat, am mâncat o ciocolată, am băut o gură de suc. Și e timpul să plecăm. Da. Hai să vedem cât mai avem oare. 232 de kilometri, 3 ore jumate de mers, aia înseamnă încă vreo 4 ore și ceva, 5, că ne mai oprim. Pare astăzi ne oprim și la Luiz? Trecem prin Graz sau pe unde trecem? Nu, asta nu avem nicio legătură. Nu? Trecem deasupra, nu, la Innsbruck, luni o să mergem la Luiz. Ea e șefa cu traseul, cu planul, cu astea. Oricum, eu sunt șofer. Fi sâmbătă, program scurt, s-au închis. Bine, mergem. Astăzi doar mergem, ne cazăm și mâine și de luni începem activitatea. Hai să vedem ce cazare găsim, că avem 2 în zonă, dar tindem spre una cu mic dejun, că mâine fiind duminică, preferăm să plătim micul dejun și să mâncăm bine dimineața. E închis tot. Ca apoi să plecăm relativ sătuli. Da, bine, hai să vedem ce găsim acolo. No, ia că ne și la Vama, Bucșu, sau Buciu,
dintre Ungaria și Austria. Până aici am făcut de acasă, stai să mă uit exact pe kilometraj, 480 de kilometri până aici. Și în a doua parte a zilei acum, bă, deci ne rupe la cap, la gât vântul. Bate un vânt puternic din stânga lateral. Cred că și consumul meu sări spre 6, cu toate că vin 80-90 la oră, dar bate de rupe. Ai, oboseală, mai avem încă 140 de kilometri, 2 ore și un sfert. Uite, Republic Österreich. Uite ce bine arată, frumos în Schengen, tati. Nu ne mai oprim decât ne salutăm frumos. Dar vrea vameșul să vadă cât e de fain autorulota lui tipul. Îi verifică să nu cară imigranți, domnule. Poate duce praful saharian în spate. Guten Tag. Hallo, dankeschön. Frumos, ne salutăm, ne respectăm și bine am venit în Austria. Bine, fraților, mai avem un pic. Uite aici 100 la oră pe naționale, 130 autostrada, nu ne interesează, și 50 în localități. Hai că ne oprim la Mac. Nu știu sincer în ce localitate suntem, să ne uităm imediat. L-am văzut rapid de pe drum și am zis să oprim, că mai avem 2 ore până la cazarea, e mult. Să reușim să mâncăm ceva. Hai să vedem ceva mic și ieftin, numai cât să ne umple mațul. Hai, caută ceva combo-uri micuțe, vezi. Da, scurt pe 2, 8 euro la Mac. 2 burgeri din ăștia micuți, cartofi, sucuri reci cu gheață, ce eu nu se pot să beau. Asta e, poftă mare și să-i dăm bătaie că mai avem 2 ore. Ne-am recăpătat energia acum, mâncând un pic, și suntem gata să continuăm ultima bucată. Și uitați și voi ce zonă faină e aici. Ce sătuleț frumos! Asta e fain în Austria, totul e îngrijit, totul arată impecabil. Uitați-vă și voi cât e de fain. Ți mai mare dragul să vii să treci pe aici. Na, și după localitatea aia faină, uite, iar aici o bucată de pădure. Superb! Mi-a fost dor, după ce am trecut Ungaria, 400 și ceva de kilometri, dintr-o parte în alta. Ne bucurăm acum de un drum din ăsta de pădure. Temperatura încă ține cu noi, 20 de grade, chiar aici dacă e umbră și împădurit. Temperatură tare faină. Splendid îi. Cu cât intri mai mult în inima Austriei, cu atât e mai frumos. Sătulețe, localități, uite, zonele astea. Fascinant. Aici mai avem 2-3 serpentine. Trecem un deluț. Wow, ce frumos! Superb! Ne place, place! Băcuța, uite acolo, Paște liniștită. Că tot e Paște, Paște și vaca. Bun, mai o oră și 10 minute, 70 de kilometri. Am coborât de pe un deal să urcăm pe altul și în timp ce urcăm suntem în mijlocul unei mici localități, iară cochete. Foarte frumos.
Noi, anii trecuți, am mai umblat de câteva ori prin Austria, de câteva ori bine, inclusiv cu mașina, cu Smart-ul, cu Mitsubishi, cu Transalpul, cu destule ocazii am fost, dar drumul ăsta nu l-am făcut niciodată. E superb. Nici nu știu repede să vă zic ce drum e, că nu-mi scrie pe Maps. Ideea e că mai avem 50 de kilometri până la Löben. Ce zice asta? Strasberg, așa ceva? Strashofberg sau așa ceva. Îmi scrie pe drum. E cumva o vale înconjurat de dealuri, de localități mici. Totul e împădurit. Wow, deci drum impecabil. Uite, numai penzi din astea, urcări, coborâri. Dar e plăcut, poți să mergi cu 70, frumos. Nu-s drumurile alea nici cu a doua, a treia pace de păr și nici drumurile pe care te duci cu 100 la oră și simți că te plictisești. E superbe zonele astea. S-o și răcorit, avem 15 grade. Deci ce curbă faină. Uite acolo, gheață, mă, nu-i gheață, ce e, nisip. Am văzut așa alb, zic, n-are cum să fie gheață în curba aia. Wow, da, mă, acolo e zăpadă, mă. Vezi, poate am văzut eu ceva. Uite, apare soarele după curbă. Wow. Astea-s drumuri pentru Transalp. Mai explicit de atât nu am cum să fiu. Deci Transalpul nu a fost gândit nici pentru autostradă, nici pentru drumuri naționale, să mergi cu 120, cu 110. Nu, frate, aici 70 a patra. Cel mai fain drum posibil. Temperatură ideală. Nu e aglomerat. Azi e și sâmbătă. După toată plictiseala aia de Ungaria, cu toate că și Ungaria are farme cu ei când vezi toate sătulețele alea întreținute. Da, Austria, ceva de vis. Uite-te, uite-te, dar n-ai ce să zici. Stai să-mi iau și eu locul aici, uite, pe dryback-ul de la Motomus, de la SV Motec de 26 de litri, în care avem 2 saci de dormit și 2 saltele. Și uite, amândoi avem cotieră. Stăm ca barosanii. Imediat suntem în ceva vârf de deal. Hai că încerc să vă arăt pe hartă ce urmează, sper să se vadă. Nu se vede aici, în stânga ecranului. Numai curbe, curbe, curbe. Dar nu vă mai țin atâta pe fir că vă plictisesc. Mai revin când apare ceva interesant. Cu toate că hai să mai vedem o dată soarele aici după curbă. Da, acum trecem în partea cealaltă a dealului. Până aici am urcat, iar de aici coborâm. Wow! Wow, ce-i dincolo! Bine că n-am oprit filmarea. Uite câtă zăpadă! Câtă zăpadă! Uite acolo câtă îi! Wow, wow, wow! Și se vede și în față, acolo, între pomi. Oai, ce-mi place! Mi-a trecut și oboseala, deja avem peste 11 ore de când suntem pe motor. Dar mai putem, că ne-am revergorat, cum s-ar zice. Ne-am înviorat de la aerul ăsta de munte, de deal, de peisajul ăsta frumos. Acum se vede aici coborârea pe hartă. Ce urmează. Foarte fain. Coborâm în altă vale. Da, acolo mergem frumos, frumos. Da, ăla e Innsbruck, nu Innsbruck, care e Innsbruck e la 360 de km de unde ne campăm, la 400 de km de aici. Nu. Dar ăs ceva munți mari acolo, da. Vedeți stânca. Acolo în zare, în depărtare. În dreapta noastră avem râul Mur.
Iar în stânga noastră avem autostrada. Și noi ne vedem de drum, fain frumos, pe drumul lipit de autostradă. Uite, cu 90 la oră, limita e de 100. Uite-te tu cât e de fain. Fără trafic. Ia. Mai avem 20 de kilometri și aflăm și treaba cu cazarea. Vedem care o fi faza. Aici ne băgăm pe sub autostradă și ieșim în partea cealaltă. Uite ce faină e faza. Ce drăguță e trecerea asta. Știu că e un gang din ăla cumva. Hai să vedem câtă lume e pe autostradă. La ora asta, acum la ei îi 5:40, 6:40 ora României. Nu sunt așa mulți. Destul de lejer la ora asta. Bine, e sâmbătă de fapt, stai că nu vine lumea de la lucru acasă, am uitat. Bun, hai că am întors un pic pe aici prin cartier, cum s-ar spune, suntem în Leuven, la 500 de metri de cazarea noastră, dar avem făcuți 321 de kilometri de când am alimentat azi ultima oară, așa că trebuie să-i fac din nou plinul. Și asta înseamnă că astăzi avem 620 de kilometri făcuți pe ziua de azi. Numai drumuri mici, dar povestim la cazare. Hai că mă pun să-l umplu. Și la 300 de metri de Peco, acesta pare a fi campusul unde venim noi. Am alimentat de 30 de euro, am băgat 18 litri, mi-a ieșit un consum de 5,6, în ideea în care am venit numai cu vânt din față și din Ungaria spre Austria oricum nu mă urci. Uite, cazarea. Ceva clădire nouă. Deci nu avem rezervare. Merem să întrebăm acum dacă ne face preț mai bun decât pe Booking, cu toate că nu cred, că am aproape 30 de euro reducere prin Booking. Și vedem după aia. Și bun, acum am intrat să văd de recepție, dar aici nu este nicio recepție. M-am întâlnit cu alți turiști pe hol și zicea că trebuie să ne facem check-in-ul. Deci asta înseamnă că nu se trebuiască să rezerv prin Booking, ceea ce nu e neapărat rău, că avem reducere de la 110 euro la 75, care include și mic dejun, sau mai era varianta de la 92 de euro redus la 63, fără mic dejun. Da, cum am zis, mâine duminică nu avem unde mânca, prefer să plec cu burta plină. Hai să vedem ce ne ia, să ne punem să facem rezervarea. Am reușit să fac rezervarea, avem camera 0090, am făcut check-in-ul, a mers un pic mai greu că instant cum am plătit pe Booking, am vrut deja să-mi fac check-in-ul aici și nu apăream în baza de date și bag de 3-4 codul, nu merge. Și la un moment dat am mai așteptat un pic, l-am băgat, o mers, bun. Am pus să acopăr motorul, încerc să las partea asta neatinsă, n-aș vrea să dau jos, că aici am tot ce înseamnă camping și astăzi nu avem nevoie de ele. Am nevoie doar de lada asta, unde am laptopul, haine și ce folosim acum seara aici la cazare. Sper să pot să-l acopăr, să am suficient loc și ne auzim în cameră. Trebuie să pun toate înăuntru. De fapt, camera e un mini apartament. Avem birou, un televizor, aici e un mini bar, pult, aici e o mini bucătărie și oale și tot fel de chestii într-o bucătărie comună afară. Este o bucătărie comună de unde ții oale și ce ai nevoie. Acolo sunt toate chestiile necesare. Dragilor, încheiem și prima zi, după 620 de kilometri. O să fim scurți, că trebuie să mergi să te uși pe păr. Exact, și începe emisiunea la italieni. Bun, pe scurt a fost o zi de 12 ore, dintre care aproximativ 10 ore jumate pe motor. Asta înseamnă că am avut casca în cap, am zis chiar la începutul clipului că o să vin cu
primul feedback, pentru că atâta timp încă n-am avut casca niciodată în cap. Per total, foarte ok, nu m-a deranjat să zic nimic. În ultimele 3 ore am simțit foarte puțin deja aici că am casca în cap, e logic, am camera, am tot setup-ul pe are cam 2 kg 100 cu totul și cred că a fost din cauza vântului, pentru că în prima jumătate a zilei n-am simțit nimic, dar nici nu am bătut vântul și în a doua parte a zilei ne-a terminat, deci vânt stânga lateral, ne-a dat de... ne-a zăpăcit, mă doare gâtul aici, mă rupe. Bun. Aceste episoade care vor urma în următoarele zile vor fi doar în limba română. Este un test de-a meu. Vreau să văd cu cât îmi ușurez munca, pentru că poate că unii dintre voi știți, în ultimul an am făcut atât în română cât și în engleză în același timp. Deci vorbeam română, mă opream, vorbeam engleză. Și tot așa, și la editare, și la tot, și subtitrat, deci foarte, foarte mult. Și sincer, nu rentează. Am încercat să împac cumva ambele tabere, dar nu prea am cum. O să mai avem de editat încă vreo 4 sau 5 episoade din tura din Alpi din 2023. Pe aproape că vin niște episoade super faine. Alea din Austria? Exact. Da, alea austriască să le editez. Alea vin atât în română cât și în engleză. Foarte fain. Dar acum vreau să fac o probă, să văd. Și acum noi vrem să testăm și Cort, Saci, plus că vrem să vizităm Innsbruck-ul, că niciodată nu am apucat să-l vizităm, să mergem sus. Mai mult acum de relaxare. E prima tură din an. Până ne începem munca în forță și... Oricum, ziua de astăzi, după 12 ore per total, ne simțim, pot să zic, foarte ok. Adică mă așteptam la mult mai rău. Da. Mă așteptam la mult mai rău. Un pic Eu mă doare zic aici. că mai mergea 360 ăla până la Innsbruck. La mâine. Dacă nu se întuneca, era ziua. Încă nu mergea. Bine, nu mai lungim, că Da, oricum vrem. cred că a ieșit un episod destul de lung, am vorbit Bine. destul de mult azi. Dragilor, dacă vreți să cumpărați o cafea, Buy Me a Coffee, aplicație foarte sigură, simplă. Da. Mulțumesc, eu apreciez. Salutare, ne vedem în episodul de mâine, când Ciao. ajungem la Innsbruck, în Da, da. camping Max Alpen și nu știu cum. Da, campingul meu favorit. Priveliștea aia superbă. O să vedeți de ce. Pentru că în episoadele din toamnă încă nu am ajuns acolo Da, cu o să fim ăsta, acolo. dar vă arătăm mai repede. Acum. Ciao.